Într-un oraș ultra-tehnologizat, unde oamenii locuiau în zgârie nori, conectați prin poduri transparente și vehicule autonome, trăia o fată pe nume Cenușăreasa. Tatăl ei fusese un programator renumit, dar după ce acesta dispăruse într-un accident misterios de hacking, fata a rămas sub tutela mamei vitrege, care lucra într-o mare corporație de tehnologie. Mama vitregă și cele două surori vitrege, Byte și Pixel, erau obsedate de gadgeturi și competiții de codare, dar o ignorau pe Cenușăreasa și o foloseau doar pentru task-uri plictisitoare, cum ar fi organizarea datelor, scripturi Excel sau curățarea dronelor de livrare. Tu nu ești destul de bună pentru a lucra cu AI-uri complexe, îi spuneau mereu. Într-o zi, Cenușăreasa a văzut un afiș proiectat pe clădirea centrală a orașului. Competiția pentru Algo Magic. Creează cel mai inovator algoritm și câștigă acces nelimitat la resurse tehnologice avansate. Competiția era organizată de Cyber Prince, geniul tehnologic al orașului, și se desfășura într-o arenă virtuală de realitate augmentată. Cenușăreasa a simțit un fior. Aceasta era șansa ei de a ieși din umbră și de a-și dovedi abilitățile. Dar mama vitregă i-a spus clar: nu te obosi. Competiția este doar pentru cei mai buni. Lasă asta pe seama surorilor tale. Și apropo, tu trebuie să cureți serverele înainte de noapte. În timp ce Cenușăreasa lucra târziu în laboratorul familiei, a observat o lumină strălucitoare pe unul dintre servere. Din ecran a apărut o hologramă, un bot AI prietenos numit Simply AI. Bună, Cenușăreasa! Am fost creat de tatăl tău pentru a te ajuta într-o zi ca asta. El știa că ai un talent special pentru codare, dar nu ai avut ocazia să-l arăți. Simply AI i-a arătat lui Cenușăreasa un program secret lăsat de tatăl ei, un algoritm prototip numit Glasscode, capabil să se adapteze și să rezolve probleme complexe mai repede decât orice alt sistem. Dar algoritmul avea nevoie de perfecționare, iar Cenușăreasa trebuia să învețe să-l folosească. Dacă ai curajul, te pot ajuta să intri în competiție și să folosești acest cod pentru a câștiga, i-a spus Simply AI. Timp de 3 nopți consecutive, Cenușăreasa a lucrat în secret, ghidată de Simply AI, învățând să-și perfecționeze algoritmul și să-l îmbunătățească. A creat un cod unic, capabil să învețe de la alți algoritmi și să devină mai bun în timp real. În dimineața competiției, mama vitregă și surorile vitrege au plecat triumfătoare, sigure că vor câștiga. Dar Cenușăreasa, cu ajutorul lui Simply AI, s-a conectat la arenă de pe un dispozitiv vechi, ascuns în camera ei. Arena era un spectacol incredibil. Sute de participanți conectați la VR, algoritmi, holograme spectaculoase care dansau pe ecrane în timp ce rezolvau probleme complexe. Cenușăreasa a intrat sub un pseudonim, Codehood. Nimeni nu știa cine era. Provocările au devenit din ce în ce mai dificile, dar algoritmul Glasscode strălucea. În ultima rundă, Codehood s-a confruntat cu Byte și Pixel, care foloseau algoritmi cumpărați, dar rigizi. Glasscode a reușit să le învingă prin flexibilitate și inovație. Înainte de a-și dezvălui identitatea, Cenușăreasa a părăsit competiția, lăsând în urmă doar un cod criptat, pe care Cyber Prince l-a găsit. Cyber Prince a folosit codul pentru a o identifica pe Cenușăreasa. A fost impresionat de talentul ei și i-a oferit un loc în echipa lui de dezvoltare. Acum,
Cenușăreasa era cunoscută nu pentru munca plictisitoare, ci ca unul dintre cei mai inovatori dezvoltatori AI din oraș.